Pescuit de la Balta Seaca. Astăzi am venit de dimineață aici la ora 5:30-6. Vântul cam bate. Am întins 4 lansete, dar una am scos-o. Deci până la ora asta, nici nu știu cât e ceasul, 9:30, numai sânger mic la 300 și ceva de grame pe care l-am eliberat. Dimineața a tras sângerul foarte bine, dar conform regulamentului nu ai voie ca să îl iei. M-am descălțat și m-am dezbrăcat că am intrat în apă, pentru că un sânger mai mărișor mi-a tras la undiță și a băgat-o în stuf și n-am vrut să pierd pluta și m-am băgat să o desfac. Ia să vedem și ce face domnul Puiu Borcea. N-are nimic, lasă tragă. Am luat doi crăpușteni, unul la vreo 400 de grame, altul mai mare, dar slăbuță mișcarea până acum. Câțiva carași. Aici este tabăra domnului Puiu Borcea, colegul meu de pescuit, care cam șomează și dânsul. Așa. Aude, s-a deschis și ușa la mașină. Nădragii sunt uzi. Una peste alta e trage mai slăbuț ca la Balta Puiești. În primăvară a mers bine, am luat niște carași mari, dar acum nu prea mai trage pește. Să vedem până la cât mai stăm și dacă mai am vreo captură ceva, am să mai filmez. Dacă nu, cam asta e Balta Seaca la jumătatea lunii august. Slab, niciun pescar, în afară de noi doi, pentru că probabil au mai pățit-o și alții care au venit și s-a dus vestea și n-au mai venit, noi n-am știut că nu merge, dar asta este.